Pizda mafia asesinie. Băga mi-aș pula fața pe asta și mâine-i mor aici. Mor! Mor! Mor în drum spre casă. Mor! Băga mi-aș! Pizda mafia asesinie. Demonii ăștia, demonii străzi, demonii șosele. Băga mi-aș! Demonii străzi. Băga mi-aș! Demonii șosele. Știți Dumnezeu, uite pe la efectiv a făcut exact același lucru, se întâmplă și acum! Băga mi-aș! Demonii străzi. Băga mi-aș! Demonii șosele. Demonii ăștia, demonii străzi. Demonii! Știți Dumnezeu, uite! Hai, e pula mea! Știți Dumnezeu, uite treaba! Hai, e pula mea! La revedere, lume!